bine v-am găsit. Astăzi ne vom juca Scrap Mechanic singuri. S-a lansat o nouă versiune beta. S-a adăugat nou o cadă. Da, uite, motorile mele s-au buguit. Unde e? O ceașcă. Și hotbar nou, dacă apeși Alt Q sau Alt Q, îți schimbă inventarul. Cadă, face bule și după ce ieși, durează un pic și dispare aia. Cana e numai de model. Uite. Și s-a scos simbolul de pe ghiozdan. Simbolul acesta era pe ghiozdan. Și încă ceva. Să-mi găsesc. Unde? Uite-l aici. Așa. Deci, propulsorul este schimbat. Să-mi iau doar un buton. Deci, conectăm asta așa. Deci vedem. Uite, să stau așa. Deci acum îi dau la mic. Adică, da, la cel mai mic. Și îl dai din ce în ce mai... Sau ce? Deci, se pare că cred că asta e mare. Și asta e. Na. În fine, se schimbă, se deschide asta cu ce viteză ar fi. Și s-a schimbat textura de la particulele astea. Și cam atâta este nou. Vreau să mă uit acum să caut, nu știu, ceva construcție și să le decorez. Să vedem. Să le decorez cu nou update. Deja ăștia au făcut cu update. Făcut un... Ce? O rachetă! Așa. Mamă, dacă te am. Așa. Deci... Da. Mai e și curva. Vrei o baie? Pac. Stai, oare cum am pus? Ia, eu pot să-l pun. Oare cum? Nu știu. Nu mai ești. Ce? Asta e casa. A, și poți să colorezi beringurile. Hai să văd și altă. Cum e? Serios, stare pe hârtie! Hârtie! Deci asta, asta vireze așa și asta, înțeles. Și dacă le apăs pe amândouă? Ce față are? Stop! Vreau să încerc eu. Stop, stai să nu știu. Deci, să pun un motor. Așa. Oare mere să leg la... nu mere. Păcat. Hai să mai caut. Să vedem, să vedem, să vedem. Așa, da.
comod. Sta. Bun. Pe unde intri? A, pe aici. Azi, așa. Ah! Deci, azi. Să înțeleg că s-a prinde de la asta. Și așa ce vreau să fie. Aha. Două pentru becuri. Mamă, cum ce șmecher a făcut. Aici. Serios? O pus... Ai. Ce e asta? E rățușcă, nu mai e rățușcă. Bun, gata. Bye. Ceașcă. Foc. Gata, bye. Să văd și pe următoarea. Deci, următoarea. Și că ar fi asta cu moduri. Nu știu, de la mine îți băg, uite, moduri. Adică, ia. A, da, uite, mi-a luat, da, aici în dreapta. Așa. Deci încă merg. Bun. Ce face butonul ăsta? O, lumini. Ăsta. A, blochează ușa. Serios, l-au făcut și roz. Aaaa, ce șmecher. Ce apă rece, caldă. Găsești. Asta șmecher. Da. Ia să încercem. Rapid, rapid, rapid. Am reușit. Așa. Următoarea. Așa. Ai, mă, asta cu din aștia. Ce vreau să fie asta? Ah. Deci 2, 4, 1. 2, 4, 1. Ah. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Deschideți. Băgat? Am pus eu ceva bine? Alo? Blocat în ceva.
Aoleu. În fine, o deschideai. Și ce? Ce asta? Na, o deschideai. Da. Bă, da, lipsește o cadă. Ce-s cu papuci ăștia aici? Pop. Magie. Da, n-am nevoie. Așa. Gata. Gata. Bă, e perfect. Bă, e perfect. Bun. Următorul. Hai să vedem pe top 1 prima oară. Chestia asta. Chestia asta. Battleship game. Helicopter. Uite. Ce asta? Mă, mi-e frică să... Ce fi? E, mai bine să dezvolt. Așa. Ia asta. E, nu. Cred că alea le las pe data viitoare. Da, cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne vom vedea data viitoare. Bye, bye!